Bună, dragilor, și bine v-am regăsit la o nouă citire pentru voi și despre voi, și anume etalarea trecut, prezent, viitor. Așa că, dragilor, ia să vedem ce s-a întâmplat în trecut, de a determinat întâmplările din prezent și ce anume vă rezervă în viitorul apropiat universul ăsta. Și să vedem. Nu o să insist foarte mult pe trecut, dar totuși e bine de văzut ce s-a întâmplat acolo ca să înțelegem prezentul. Și avem așa. Energia întregii citiri este judecata, care vine cu împăcare și revelație și transformare. Fie vă împăcați cu cineva, deși nu văd un nou început pe aici, dar văd mai degrabă împăcare gen să te împaci cu o supărare. Dacă v-ați certat cu cineva, văd că faceți pace cu acea persoană. Nu e vorba neapărat dacă v-ați certat, de exemplu, cu un iubit sau o iubită, să vă împăcați cu acea persoană, să fiți din nou împreună. Dar judecata se referă la face pace cu trecutul, la nu vă mai scoate ochii pe ce a fost, la nu vă mai gândi la lucrurile care v-au deranjat, care v-au supărat, la lucrurile care v-au făcut să vă simțiți de doi bani. Și văd aici că vă tot gândiți în pauza voastră ce aveți de făcut. Aveți de luat o decizie, dar nu vă grăbiți. 4 de spade mi-arată că voi încă sunteți într-o energie de pauză, în care vă încărcați energetic, în care vă puneți ordine în gânduri, în care vedeți ce aveți de făcut. Iar 2 de monede arată că voi încă jonglați la infinit între opțiunile pe care le aveți. Deci această perioadă de împăcare și revelație aduce și multă analiză interioară, aduce și multă relaxare, dar și așteptare. Văd aici că așteptați să se mai întâmple ceva, să dea norocul peste voi cu 6 de monede. Așteptați ca ceva măreț să dea în viața voastră înainte de a lua o decizie. Pentru că văd că voi aveți de luat o decizie, dar nu vă grăbiți să faceți acest lucru. Cartea Îndrăgostiții se referă la o decizie asumată. Este guvernată de zodia Gemeni. O decizie pe care momentan o amânați cu 2 de monede, pentru că vă este greu. Și așteptați să vedeți o altă perspectivă a lucrurilor. În acest moment, cred că este foarte greu să luați o decizie cu 10 de bâte, pentru că nu vă place cum vedeți lucrurile. S-ar putea să simțiți că vă scapă ceva. Uneori avem sentimentul ăla că parcă îmi scapă ceva, parcă e ceva mai mult decât pare la prima vedere. Și aici, cu cartea Magicianul, văd că vreți să vă puneți capacitatea de seducție la muncă pentru a găsi noi opțiuni și pentru a găsi noi opțiuni pentru voi, noi puncte de vedere. Apoi, în trecut văd fericire, multă comunicare și iarăși introspecție, analiză. În prezent văd o ofertă serioasă, un rege de spade și multă independență. Iar în viitor văd o transformare majoră, plâns după trecut și planuri de viitor. S-ar putea ca voi să treceți aici printr-o reală revelație. O revelație de astea eliberatoare. Pentru că văd că în trecut ați fost fericiți, ați discutat foarte mult cu cineva, dar în același timp ați și pus țara la cale cu 7 de monede. Ați tot analizat ce mai aveți de făcut. Și vreau să văd, în primul rând, ce ați analizat cu acele 7 de monede, pentru că văd așa un inventar. Ați analizat cum anume să vă vedeți voi interesul într-o situație. 7 de spade este micul dezertor, omul care nu vrea să ducă luptele altora și merge să-și facă fericirea acolo unde crede el de cuvință. Și din câte văd aici, voi ați tot analizat și v-ați gândit cum ați putea face să vă fie vouă bine, cum ați putea să trageți foc cu soala voastră cu scopul de a avea o familie fericită. Acum, să zic drept, voi nu sunteți egoiști în sensul că vreți să fiți numai voi bine. Voi vreți să aveți o familie fericită cu cineva sau un anturaj fericit la locul de muncă sau o gașcă fericită. Dar vreți cumva ca în primul rând viziunea voastră asupra fericirii de grup să fie atinsă. Adică vreți să fie fericire și pentru ceilalți, dar din punctul vostru de vedere. Și văd că ați fost fericiți cu 4 de bâte. Văd aici o muncă în echipă și chiar și o ofertă de fericire. Voi ați primit o ofertă sau ați făcut o ofertă cuiva. Cavalerul de cupe este mesagerul veștilor bune. Avem și 3 de monede care vine cu o muncă în echipă. Și văd aici că ați primit o ofertă de a munci în echipă cu cineva, o ofertă foarte frumoasă, o ofertă de fericire. Și voi ați luat această ofertă și ați analizat-o. Și a fost o ofertă pe termen lung, să lăsați de trecut în urmă, să vă îndreptați spre noi orizonturi.
Văd aici că voi ați tot vorbit cu cineva, iar această ofertă presupunea ca voi să renunțați la trecut. Asul de monede este un început plin de stabilitate și acest as de monede voi l-ați primit încă în trecut. S-ar putea ca în trecut să fi fost doar la nivel de planuri, pentru că văd doar discuții cu optul de bâte, dar acest as de monede reapare în prezent în mâna cavalerului de monede. Deci văd aici, fie că voi faceți o ofertă super serioasă cuiva, fie că cineva vă face o ofertă super serioasă, dar lucrurile se înoadă frumos. Pentru că văd lucruri serioase în viața voastră, măi, oameni buni. Și văd aici că oferta vine de la o conexiune, de la o persoană cu care aveți o conexiune aparte. O persoană cu care ați fost fericiți. 4 de bâte iarăși vine cu fericire și voie bună. Deci voi aici primiți o super mega ofertă. Iar 6 de cupe este acea chimie specială pe care o ai cu cineva. Cineva din jurul vostru cu care aveți o atracție mentală și energetică superbă, vine și vă face o ofertă. Vine și vă propune ceva care vă aduce multă fericire. Iar voi aici sunteți independenți în momentul în care oferta vine, sunteți pe picioarele voastre. Chiar dacă vă este greu, sunteți pe picioarele voastre. Da, vă este greu, sunteți regi de spade. Chiar mă gândeam aici că am sărit peste regele de spade, l-am lăsat la urmă, pentru clarificat. Da, universul mi l-a trântit iarăși în față. Gen, ia floare, ia cupită. Regele de spade, clarifică-l și pe ăsta. Deci voi aici sunteți foarte independenți, dar un pic sunteți apăsați sufletește, fie că aveți un șef sau un sistem din care faceți parte care e foarte strict și vă apasă sufletește, fie că voi sunteți poate un pic stricți cu voi. Vreau să văd și cu regele ăsta de spade. Este energia voastră sau energia al cuiva? Regele de spade și împăratul se aseamănă energetic. S-ar putea ca voi să aveți o autoritate în viața voastră care să vă blocheze și cu toate că vă oferă independență să vă țină un pic sub apuc. Gen, s-ar putea ca acești regi de spade și împăratul să reprezinte locul vostru de muncă sau un partener sau un șef sau, nu știu, un tată pentru cei care încă locuiți cu părinții, care este foarte autoritar. Dar văd că această persoană vă blochează. Optul de spade arată un blocaj. Deci voi sunteți acum într-un fel de sistem care vă blochează. Cred că faptul că apare regele de spade cu 9 de monede mă face să cred că este un loc de muncă. Pentru că acest rege de spade vă oferă și independență financiară. Deci de-aia cred că e loc de muncă, pentru că datorită regelui de spade voi sunteți în 9 de monede ca și energie. Adică aveți independență financiară, dar vă este greu. 10 de bâte arată că vă este greu. Deci aici văd două planuri. Voi plătiți cumva un preț pentru independența pe care o aveți, și anume greutatea de a munci într-un sistem destul de rece. În schimb, primiți o ofertă dulce de la un suflet pereche, de la o conexiune specială, care cumva mai aduce un pic de echilibru în viața voastră. Vă mai pune un pic de zahăr în ceai. După care, în planul viitorului avem o transformare. Cartea Moartea, Zodia Scorpion. Ca și zodie, singura zodie pe care am mai văzut-o aici a fost Berbec, aici în prezent, atât. Ok, deci Cartea Moartea aduce o transformare radicală. Să vedem ce transformare va aduce în viitorul apropiat. Wow! Un nou început. Dragilor, la orizont se anunță pentru voi un nou început plin de pasiune. Asul de bâte arată un început plin de pasiune și vreau să văd ce anume va aduce acest început plin de pasiune. Wow! Și pasiune și stabilitate. Deci, fraților, numai mâine, nu-i poi mâine. Viața va aduce ceva minunat, un început plin de stabilitate, un început plin de pasiune. S-ar putea ca această ofertă a Cavalerului de Monede, care vă este oferită în prezent, să se materializeze cât mai curând. Și aveți mare grijă, pentru că dacă voi stați și plângeți după trecut, aici 5 de cupe arată că voi încă mai plângeți după anumite lucruri din trecut. În trecut sunt aceste 3 cupe vărsate. Nu le mai vedeți pe cele 2 din viitor. Așa că ar trebui să vă reorganizați atenția spre viitor și spre prezent și nu spre trecut. Pentru că viitorul sună bine și prezentul e la fel de fain. Aveți niște oferte superbe aici cu asul de bâte și cu asul de monede. Și vreau să văd ce anume reprezintă acest început. O să mai scot aici o carte să văd de unde vine acest început, ce vă aduce. Deci nu cred.
Nu cred, măi, pe cine am nimerit aici cu energia? Eu am vrut să văd mai multe detalii despre ea și ăștia doi și au mai apărut un as. Deci, incredibil. În viitor o să aveți parte de un început ca în filme, care este plin și de pasiune, asul de pâte, și de stabilitate, asul de monede, și de iubire, asul de cupe. Deci aveți 3 ași mari și lați. Superbi, deci efectiv superb. Mi-e frică să mai scot o carte, că poate mai ies un as și nu mă ajută. Deci, dragilor, vă așteaptă o surpriză nemaipomenită, un început plin de stabilitate, iubire și pasiune, care vă va transforma viața. Tot ce aveți voi de făcut este să nu mai tot plângeți după trecut. Pentru că în trecut ați fost blocați. Voi aici plângeți după perioada în care ați fost blocați și anume cea din prezent. Deci voi acum în prezent sunteți blocați, iar în viitor veți mai avea momente în care vă veți uita peste umăr și vă veți aminti: Doamne, cum eram în plop și plop în aer și nu știam ce să mă fac. Și o să vă mai gândiți iarăși la chestia care v-a blocat. Deci aveți grijă, nu vă mai tot gândiți la lucrurile care vă blochează, pentru că niște lucruri minunate vă așteaptă în viitor. Avem Marele Preot, Zodia Taur, care vine cu un angajament serios. Fie o căsnicie, fie o relație super serioasă, fie un loc de muncă foarte bine plătit și cu o poziție bună. Deci nu mai stați să plângeți după trecut, după momentul în care sunteți blocați, că voi acum sunteți blocați, dar sunteți blocați în timp ce aveți ofertă la orizont. Acceptați oferta, puneți-o în practică. Pentru că eu văd aici lucruri minunate pentru voi. Și văd că în viitor o să începeți să vă faceți planuri. Valetul de bâte reprezintă planuri de viitor. Ia să vedem ce planuri o să vă faceți. Văd Regina de Cupe. Planuri în care veți pune foarte multă dragoste. O să vă dați seama că un ghinion pe care l-ați avut poate în trecut, de fapt a fost un noroc deghizat. Pentru că văd aici cartea Turnul. Turnul reprezintă un final pe care oamenii nu-l pot controla. Este ceva care vine așa ca un fulger, te ia, te cutremură de pe picioare și voi în sfârșit o să realizați că ceva ce ați pierdut în trecut a fost de fapt un câștig, pentru că închizând acel capitol vi s-a deschis orizontul spre altcineva, spre o regină de cupe. Iar aici văd că vă veți face planuri să vă revedeți cu o persoană, regina de cupe, poate o persoană cu care voi ați avut o supărare. S-ar putea să fi avut o supărare cu această persoană. Sau s-ar putea ca o supărare să vă fi împins în brațele acestei regine de cupe. Acum voi vă dați seama care e varianta. Dar văd aici că voi vă faceți planuri de viitor. Să vă vedeți cu o persoană super drăguță. Regina de cupe este o persoană super feminină, care pune inimă și suflet în tot ceea ce face. Extrem de gingașă și iubitoare. Iar aici cu 3-ul de cupe văd că vă veți revedea cu această persoană. Deci voi aici văd că vă faceți planuri de a vă revedea cu cineva. V-am zis, ori cu cineva cu care ați avut o supărare și acum lăsați supărările în trecut, fie datorită unei supărări ați ajuns să o cunoașteți pe această persoană, dar vă faceți planuri de revedere și aici văd că odată cu această revedere vine un început plin cu de toate. Numai lucruri bune se anunță la orizont. Na. Foarte faină citirea. Foarte, foarte faină. Hai să vă dau și un sfat. Un sfat acum pe final. Sfat pentru voi, dragilor. Sfatul este să lăsați trecutul în urmă cu 6 de spade și să vă îndreptați spre ce? Hai să vedem. Spre un nou început mai apare un as. Și să vă îndreptați spre o șansă pe care momentan o refuzați. Deci aici cu 4 de cupe văd că voi primiți o șansă minunată și stați cu spatele la ea, vă faceți că nu o vedeți. Aveți o șansă la nas și din cauza că sunteți supărați și plângeți după trecut, riscați să-i dați cu piciorul. Sfatul este să lăsați trecutul în urmă, să nu mai fiți orbi în fața oportunității, iar cu cartea Faetonul, Zodia Rac, să vă deschideți aripile spre acest nou orizont, să nu vă fie frică să faceți schimbarea necesară în viața voastră. Să aveți un început plin de pasiune, să ieșiți din zona de confort, să aplicați pentru jobul ăla pe care îl tot amânați, pentru serviciul ăla pe care îl vreți, să mergeți să spuneți persoanei pe care o iubiți că vreți ceva cu ea, să îndrăzniți să vă deschideți o afacere, pur și simplu îndrăzniți să faceți toate aceste lucruri, pentru că o să vă aducă, toate aceste lucruri o să vă conducă spre acest început care e wow, spre acest început wow vă vor conduce toți acești pași. Așa că, dragilor, nu ezitați, porniți la drum, nu vă mai fie teamă, lăsați trecutul în urmă și numai lucruri bune să vă aștepte. Așa că spor! Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc mult pentru prezență, vă doresc o zi minunată în continuare și ne revedem cu bine și data viitoare. Vă pup! Pa, pa, pa!